Înscrierea la grădinița copiilor cu vârstă până în 3 ani pentru anul școlar 2022-2023 a început în această săptămână. În situația în care într-o unitate de învățământ numărul cererilor de înscriere a copiilor în învățământul preșcolar primite de la părinți este mai mare decât numărul de locuri libere, vor fi aplicate succesiv criterii de departajare generale și criterii de departajare specifice. Oficial, reînscrierile la grădinițe au început pe data de 17 mai 2022 pentru copiii cu vârste între 3 și 5 ani, care continuă ciclul de învățământ preșcolar, iar înscrierile pentru cei care frecventează prima oară grădinița cu data de 31 mai. Ocuparea locurilor libere după finalizarea etapei de reînscrieri se face de regulă în ordine descrescătoare a grupelor de vârstă mare, mijlocie și mică. Din data de 17 mai, au început reînscrierile copiilor la grădiniță, învățământul preșcolar. În fiecare an, copiii trebuie să se reînscrie pentru a ști câți vor merge în acest ciclu. Din data de 31 mai, au început înscrierile celor care vin pentru prima oară la grădiniță, pentru cei mai mici de 3 ani. Avem în total un număr de 5.905 elevi, copii, locuri care pot fi ocupate de către preșcolari, dintre care 2040 avem la program prelungit. În situația în care într-o unitate de învățământ numărul cererilor de înscriere a copiilor în învățământul preșcolar primite de la părinți este mai mare decât numărul de locuri libere, vor fi aplicate succesiv criterii de departajare generale și criterii de departajare specifice. Copiii trebuie să înscrie la grădinița la care doresc, părinții trebuie să înscrie și avem anumite criterii în cazul în care numărul înscrierilor, numărul de cereri depășește locurile pe care le poate oferi grădinița. Avem criterii generale și criterii specifice fiecarei unități. Aceste criterii specifice se aprobă de către școală, apoi de către Inspectoratul Școlar Județean și au ca principal scop diferențierea copiilor în funcție de specificul unității. Acestea nu trebuie să fie discriminatorii, bineînțeles. Pentru asigurarea transparenței procesului de reînscriere sau înscriere, conducerile unităților de învățământ preșcolar vor posta pe site-ul unității de învățământ sau la vizier la loc vizibil pentru toți cei interesați următoarele informații: capacitatea instituției, numărul de locuri aprobat prin planul de școlarizare pentru anul școlar 2022-2023, criteriile generale și criteriile specifice pentru înscrierea copiilor.